Mie inima o iesle preasmerită, Iisuse, pentru chipul tău măreți. Sunt doar un șcheap, o iesle părăsită cu paie umede și cu nutreți. Nu sunt palat, frumos, plin de rubine, sunt doar o iesle mică în lumea rea. Iisuse, ai venit din sările senine să-ți odihnești în mine fața ta. Corul va interpreta colindul departe într-un staul. Neaua, scârție călcată. Înfășat stă acum în iesle, mic copil, stăpânul lumii, strălucesc în jurul toate, albe ca argintul spumii. Încărcați cu daruri scumpe, vin trei magi să-i se închine. Se coboară cor de îngeri din tăriile senine și încântări aduc vestirea la păstorii de la staul, pentru Fiul Sfânt în iesle împletind cu nun de aur. Binecuvântat fi, Doamne, cel ce vii cu bucurie, fă ca inimile toate să ți se deschidă ție. Ce fie pe pământ.
Cine a crezut în ceea ce ni se vestise? Cine a auzit brațul Domnului? El a crescut înaintea lui ca o odraslă slabă, ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. N-avea nici frumusețe, nici strălucire ca să ne atragă privirile și înfățișarea lui n-avea nimic care să ne placă. Disprețuit și părăsit de oameni, omul durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit că îți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Totuși, el suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar el era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el și prin rănile lui suntem tămăduiți.